Vă salut, revin la tema tancurilor plimbate ca pe urs pe străzile și pe calea ferată a patriei și vreau să ne concentrăm puțin pe ce semnifică o astfel de priveliște pentru diferiți oameni, pentru diferite grupuri. Păi pentru niște lachei precum Gădea și Perele Luceanu și tot felul de trepăduși din ăstea dezinformatori din presă, înseamnă siguranța că, domne, nu vine el Putin încoace, deși se plâng pe acolo că au ce a mai făcut Putin, ia uite ce explozii, ia uite ce crime, ia uite ce se mai întâmplă pe acolo. Știrile de la ora 5 în variantă internaționalistă acum, nu mai e cu crime și cu violuri din România, acum e cu crime din toate țările. Unde-s crime acolo, hai să le dăm în direct, că ne preocupă pe noi treaba asta. Și noi trebuie să suntem buricul lumii și noi trebuie să facem ordine acolo, că nu mai e America acum jandarmul mondial, e România. România trebuie să ducă să facă ordine în chestiunea asta. Pentru ei, când văd așa ceva, crește așa inima, bă, nu vine niciun Putin, vină, bă, coace că să vezi cum pune tancurile pe tine și nu știu ce. Pentru omul simplu, sentimentul e cu totul altul. Omul simplu care se vede păcălit, care se vede tras pe sfoară, care a simțit că nu are nicio putere în timpul pandemiei și acum, cu alegerile astea, și care vrea să se revolte, are un sentiment de nimicnicie, are un sentiment de 1907. Revoltă-te tu, țărane români, ca să vezi cum punem iar tancurile pe tine, cum am pus în 1907. Ăsta e sentimentul. Dar dincolo de aplicația asta locală, vă spun că amenințările, dar și momirile în același timp, fac parte din hidoasa funcționare a capitalismului. Reclamele care ne bombardează atenția zi de zi, dublate de amenințări din astea cu catastrofe, cu războaie, cu alte lucruri, de-a lungul timpului duc la depresie pentru omul simplu, duc la sentiment din ăsta de alienare. Și aici, asta e partea proastă a capitalismului. Dacă la comunism problema era plictiseala și lipsa de performanță a produselor, dimpotrivă, aici este disperarea la capitalism. Pentru că dacă te întâlnești toată cu tancurile alea, nu ți-au făcut nimic, nu ai nimic. Dar dacă tot auzi de 3 ani, război, crime, explozii, și în fiecare zi la televizor auzi reclame, cumpără, și pentru a cumpăra, ce credeți? E nevoie să-ți mai iei un job. Asta e nou sclavagism bazat pe așa numită liberă alegere. Dar, de fapt, libera asta alegere urmează unei campanii din asta publicitare care te îndeamnă, cumpără, că dacă nu ești nefericit. Și tu, până la urmă, la atâtea mesaje care secundă de secundă ajung în tine, până la urmă trebuie să duci să cumperi, rămâi fără bani, îți mai ai un job și stai mai mult la muncă. Și asta afectează relația de cuplu și viața personală. Și uite, am făcut un canal Baldovin Psi. Dacă vă interesează temele din astea psihologice, puteți să intrați acolo să vedeți unele dintre sfaturi pentru consolidarea cuplului și alte lucruri de psihologie. Ăsta rămâne de politică. O zi bună!